Slăvit să fie Domnul nostru, Dumnezeul Tatăl nostru care l-a înviat din morți pe Domnul nostru Iisus Hristos. Slavă Lui! Hristos a înviat! Adevărat că a înviat. Dragii mei, vestea învierii lui Iisus Hristos este o veste aducătoare de bucurie, de pace și de speranță. Învierea, dragii mei, nu este doar o veste bună. Învierea este o realitate prezentă, dragii mei, și este o biruință. Slăvit să fie Domnul! Însă, atenție, învierea lui Iisus Hristos nu este doar o biruință a trecutului, a cândva cineva a biruit și noi ne bucurăm de biruința Lui. Nu! Învierea lui Iisus Hristos, dragii mei, este o biruință absolută a întregului, a prezentului, a trecutului și a viitorului, a veșniciei, slavă Domnului! Apoi, învierea lui Hristos este o biruință, însă atenție, nu este o biruință a unuia, a cuiva, care se urcă pe un podium, își ia premiul, iar noi toți ceilalți stăm acolo așa în gradă și îl apreciem, îl simpatizăm și zicem, da, ce minunat, ce frumos a biruit. Nu! Biruința învierii a lui Iisus Hristos este biruința lui Iisus Hristos, însă atenție, este o biruință împărtășită, dăruită, pusă în dreptul meu și în dreptul tău, slăvit să fie Domnul, a bisericii. Cu alte cuvinte, noi suntem rodul biruinței Lui și în același timp noi suntem biruitori prin biruința Lui, glorie Domnului. Iisus nu doar a biruit ca noi să stăm să-L apreciem, să-L aplaudăm și să vedem cum își ia premiul. Nu! A biruit ca biruința Lui să fie împărtășită cu noi, să fie pentru noi, să fie dăruită nouă. Ce har! Ce bucurie! Ce speranță care nu înșală, speranța vieții veșnice, glorie Domnului. Așa că da, dragul meu, se merită să trăim, să credem, să sperăm până la capăt, să luptăm lupta cea bună a credinței, să iertăm, să iubim, să slujim. Se merită, pentru că vorbim de un Hristos care a biruit și care ne-a binecuvântat cu biruința Lui veșnică, slavă Domnului. Dragul meu, privește fiecare zi din perspectiva aceasta a învierii lui Iisus Hristos, a biruinței absolute dăruite ție a lui Iisus Hristos. Și trăiește-ți fiecare zi, trăiește-ți prezentul și viitorul în fiecare zi, trăiește-ți viața cu Iisus Hristos și cu biserica Lui în lume, dar prin prisma biruinței Lui. Amintește-ți, dragul meu, cui aparții. Amintește-ți cine ești. Amintește-ți pe cine ai de partea ta, ce ai, ce poți și ce te așteaptă. Cui aparții? Aparții lui Iisus Hristos care vii în veci de vecilor, slavă Domnului. Cine ești? Ești în El și El în tine, ești o făptură nouă, ești din El, prin El și pentru El. Amintește lucrul acesta în fiecare zi. Pe cine ai? E bine, îl ai pe Iisus de partea ta, Domnul domnilor, Dumnezeul veșnicilor, veșnic biruitor. Amintește-ți ce poți. Ce poți? Poți birui. Spune că suntem mai mult decât biruitori prin El. Poți birui în fiecare zi, fiindcă El a biruit totul, slavă Lui. Și amintește ce te așteaptă datorită învierii Lui. Te așteaptă veșnicia împreună cu El, acolo unde va fi doar bucurie, unde va fi doar bine, doar pace, doar lumină. Hristos a înviat. Ce bucurie, dragii mei, ce pace, ce speranță, ce putere. Hristos a înviat, slăvit să fie Domnul. Pe acest Hristos înviat, haideți să lăudăm în seara aceasta.